șansa de a regăsi clipele ce-au fug și s-au risipit, și tot ceea ce împreună am clădit, portând mereu doar privirea ta. Realitatea nu o pot accepta, ieri erai cu mine, azi nu mai ești. Ce s-au scris cândva au fost doar povești. Tu spune mereu trăiește-ți clipa, viața însă n-a putut ierta. Tu ești sus acolo printre îngeri, mi-a rămas doar amintirea ta. Studiem pe Eminescu ca un excepțional poet al iubirii și al naturii. Vreau să reamintesc generației mai tinere că întreaga noastră critică literară, și mă refer aici la cea mai puternică personalitate a criticii românești, literare românești din toate timpurile, George Călinescu, a afirmat cu bune argumente că, în primul rând, Eminescu nu este doar, să spunem, cel mai detemut gazetar politic, un spirit al pamfletului ieșit din comun, ci este, dincolo de poetul filozofic și un profund, grav, tulburător poet social. Ceea ce, din nefericire, în programele noastre școlare, nu mai spunem tinerilor prea mult. Nu trebuie să spunem că doar în 4 ani de liceu, prin programa analitică, suntem obligați să predăm 4 texte, bineînțeles. Spuneți-mi ce-i dreptatea? Cei tari se îngrădiră cu averea și mărirea în cercul lor de legi. Prin bunuri ce furară, în veci vezi cum conspiră contra celor ce dânsi la lucruri o sândiră și le subjugă munca vieții lor întregi. Cu neobosita lui stăluință de a citi, de a studia, de a cunoaște, el își înzestra fără preget memoria cu operele însemnate din literatura antică și modernă. Cunoscător al filozofiei, în special al lui Platon, Kant și Schopenhauer, și numai puțin al credințelor religioase, mai ales al celei creștine și budiste, admirator al vedelor indiene, pasionat pentru operele poetice din toate timpurile, posedând știința celor publicate până astăzi din istoria și limba română, el afla în comoara ideilor astfel culese materialul concret de unde să-și formeze înalta abstracțiune, care în poeziile lui ne deschide așa de des orizontul fără margini al gândirii omenești. Îl invit la microfon pe colegul și prietenul meu, scriitorul și publicistul Constantin Dejenaru, redactor șef al revistei de cultură Steaua Dobrogei, care în prima sa intervenție va oficia în marginea textului Elineșian. Suntem astăzi românii de pretutindeni cu gândul la Biserica Uspenia din Botoșani, unde a fost botezat cel care s-a născut acum 162 de ani și care avea să devină Mihai Eminescu primul poet național al românilor. Dacă așa, după cum spunea Aristocles, poreclit Platon pentru umerii săi lați, fiecare muritor, fiecare om are după moarte o stea a lui, steaua sa, lui Mihai Eminescu,
pe cerul neamului românesc, i s-a ridicat culcușul Luceafărului. Așadar, cu Eminescu în mileniul 3, în poemul de aramă, fantomele clopotelor ne cheamă să stăm trup lângă trup, sub cerul cu ochi de lup, să uităm de timp de toate, să ne molipsim de eternitate. Cu Eminescu în mileniul 3, în poemul de argint, pe vraful de frunze dospind, când ziua rănită și revarsă în răstimp, sângele va da din Olimp și fântânile își îndeamnă izvoarele să reverse în oceanul sitoarele. Cu Eminescu în mileniul 3, în poemul de aur, țesut din povestea cu frumosul centaur, culcați trup lângă trup în nisip, să ne citească fericirea pe chip și pe ploapele spre stele deschise, universul ce caută forme de vise. Ești flacără și umbră și-mi tremur lung pe zid, vreau să te prind tescuturi, ești plutitor, fluid, acim tresari sub pleape și acim surâți din stea. Oriunde cad prin țară, eu dau de urma ta. Ades în mes de noapte, de-mi vii prin somn mă tem și când îmi pierd în vise înfrigurat te chem. Zbori înger prin odaie, arhanghele Mihai în trupul meu fior și în zor de zi cazi romă pe ochii plini de dor. Divinul schip mi-apare din ape și oglinzi și tainic îmi șoptește, încearcă să mă prinzi. De nepătruns ca Venus te ascunzi în univers, ne scalzi în unde astrale și ne dezmers în vers. Ești flacără și umbră și îmi tremuri pe podea, acim tresari sub pleoape și acim surâzi din stea. Ești pat de cer, ești taină, ești cernere de vremi, poet fără pereche, ce spre mai înalt, excelsior, ne-ndemn. O admirabilă odă în metru antic, una singură, o avem de la Eminescu. Este scrisă în strofe formate de câte patru versuri, cu încântătoarea cadența unui versus adonicus horațian la sfârșitul fiecarei strofe. Haideți să ne reamintim de ea împreună. Nu credeam să-mi văd să muri vreodată, purul tânăr înfășurat în manta mea, ochii mei înălțam visători la steaua singurătății. Când deodată tu răsăriși în cale-mi suferință tu, dureros de dulce, până în fund voi voluptatea morții neîndurătoare. Jalnic arde viu chinuit ca Nesus or ca Hercul, înveninat de hainai, focul meu al stinge nu pot cu toate apele mării. De-al meu propriu vis mistuit mă vaiet, pe-al meu propriu rug mă topesc în flăcări, pot să mai reînviu luminos din el ca pasărea Fionis. Piară mă ochii turburători din cale, vin-o iar în sân, necăsare tristă, ca să pot muri liniștit de mine, mie, redă-mă. Nici pe departe n-am talentul colegului meu, am să vă rețin atenția 2 minute pentru foarte puține persoane din această sală, ceea ce spun acum este cunoscut. Dați-mi voie ca astăzi de Ziua Culturii Naționale și Ziua Aniversare Eminescu să lecturez pentru dumneavoastră un text poetic eminescian inedit, necunoscut, netipărit, necunoscut. Unde, când și în ce măsură, din ce am intrat în posesia acestui text, este o altă problemă pe care o veți citi în curând în ziarele noastre locale. Poezia se numește Noaptea. Vă rog să o ascultați-o. Când noaptea e adâncă și liniște tăcerea, când și zefiul dulce pe frunze doarme lin, iar luna călătoare pe cerul cel senin a firei adormite e singura veghere, atunci al meu suflet răpus de dorul multe, deștept fără de repaus, veghează neîncetat, cu al zilei zgomot mare în veci neîmpăcat,
tăcerea muta nopții îi place să asculte. Ce aude el atunci? Când eu n-aud nimică, nu știu, însă în piept un farmec dulce sfânt și orizontul îmi pare că e îngust și strânt, iar lumea uriașă neasemănat de mică. Apoi, urmând cu dorul duioasa lunei rază, pătrund cu ea împreună întinsul nesfârșit și o clipă al meu suflet de mine dezlipit în sfere dulci, senine, ferice, el banează. Și în ora cea de pace, de sfântă liniștire, ființă mult iubită ce în lume te întâlnesc, pătrunzi de înțelesuri mai mult eu te slăvesc, la tine se îndreaptă cu drag a mea gândire. Și a cerurilor taina adâncă și divină, ce mintea mărginită îmi pare că o cuprind, ca să o înțeleg mai bine, eu ochii mi-i închid și atunci văd că de tine e inima mea plină. Doamnă și domnilor, dați-mi voie în continuare să o prezint pe colega mea, doamna profesoară de limbi clasice de limba latină, profesoară la Seminarul Teologic și la Liceul Teologic din Dorin Vesil, doamna profesoară Tanța Farnoi, care în acest moment intervine în spectacol prezentându-și proprii elevi de la școala dânsei și, am înțeles, dânsa este și dirigentă acestor copii. Doamna profesoară, salut! Cine iubește pe Eminescu în fiecare zi, nu numai în ianuarie sau iunie, cu siguranță are un mare merit, acela de a fi descoperit, în cuvinte simple, comoara limbii române. Spunem Eminescu și în același timp regăsim în fiecare literă tot ceea ce căutăm. Eternitate, Eminescu. Mister, Eminescu. Inteligență, Eminescu, educație, nemurire, scrisoare, tot ceea ce avem nevoie găsim în acest cuvânt atât de simplu, care aparține poetului nostru drag, Mihai Eminescu. Împreună cu elevii mei de la Liceul Teoretic Grigore Moisil Tulcea, am încercat să-l simțim pe Mihai Eminescu nu numai în română, dar și într-un alt suflet, în a română, sau, ceea ce știm cu toții, în armâneaște sau în macedonește. Pentru început, elevele Roșoana și Patașa Stela vă vor prezenta poezia O rămâi. Ale tale doruri toate, numai eu știu să le ascult. O, armâi, o, armâi, armina mini, în tipoia cât din multul, tu scaimazia tăi, titaima, eu știu mai să ascultu. În alumbre întuneric, în alumbre întuneric, te asamăn unui prinț ce se uită adânc în ape cu ochi negri și cu minți. Pe ta umbrei scutie, cu amirez te uidesescu. Cu ochii cum de-n lai stronghiei, țicanda tu apă ei mutresc. Și prin vuietul de valori, prin mișcarea înalte ierbi, eu te fac să auzi în taină mersul cărdului de cerbi. Și prin tachima tricuvreavă, prin timnarea ți-a dierghi, misterios ți fac asabță și maticul de țerghi. Eu te văd răpit de farmec, cu mângâni cu glas domol, în apei strălucire, întinzând piciorul gol. Eu te ved, chiru de amăiuri, când cu boața stea să cântă, piste apei ilie, ciciorul gol ține rotință. Și privind în luna plină, la văpaia dintre lacuri, anii tăi se par ca clipe, clipe dulci se par ca veacuri. Și mutrind a lui sub lună, cum anghiliceaștea roșii bara,
Ania tei, parnă sihati. Cât ne iedă ți se pare oara? Astfel zise lin pădurea, bolta supra mea. Cântinând, și eram la ei chemare și am ieșit în câmp râzând. Așa-i grilișor pădurea, de presupa ei tot mânda, și eram la ei chemare și prin câmpul vdeama râzândă. Astăzi, dacă m-aș întoarce, a înțelege, nu mai pot. Unde ești, copilărie, cu pădurea ta cu tot? Azi, las-mi tornul, s-o îngădăsesc, nu mai pot. Eu e tine, piciurami, cu pădurea ta cu tot. Emilă spune iartă că emoțiile sigur ne-au copleșit uneori și n-am reușit să le facem față. În continuare vă vor prezenta poezia Flore Albastră, elevii Dumitru Nicea și Stoica Mădălină. În stele și în nori și ceruri înalte, de nu mai uita în calte sufletul vieții mele. În zadarul de soare crămădeșnea ta gândire și câmpiile asire și întunecata mare. Piramidele învechite urcă în cer vârfurilor mari, nu căta în depărtare fericirea ta, iubire. Kitchener, iară te-a rinaș tu steale, și tu uneori cu capul ești țân, ca naimași să nu-mi agășești țân, geaba banii ei amele. Geaba râurile cu soare, e atunci tu miduieri, și câmpurile fără bițiri, și adunicata amare. Piramidele tăcute, creașii grupițeri zoalini, maghineața-ți mare, în plin, snuțul cafța largul frute. Astfel zise Mititica, dulce netezind un părul, ah, i-a spuse adevărul. Eu am râs, n-am zis nimica. Hai la codrul cu verdeață, unde zboare plâng în vale, stânca stă să se prăvale în prăpastia măreață. Acolo, în ochi de pădure, lângă balta cea senină și sub trestia cea lină, vom ședea în foi de mure. Aș-i zisini câțanca și perul își chipt în amărată. Ah, zâțea de-a lihiam șata. Eu arâș, nu zici să va. Na. Ina tu pădurea nouă, izvorii eu plâng în vale, schimbă ietimii din cale și s-a zvârnuia scaua. Aclot ochiul de păduri, nile iesi hacălami, și suma țelului tendea nami, înfrânzi, va stând de mult. Și sosim la porții prag, vom vorbi întunecime. Grija noastră n-ai bonime, cu ce-i pasă că mi-ești drag? Încă o gură și dispare. Ca un stâlp eu stau în lună. Ce frumoasă, ce nebună e albastra în dulce floare. Și te-ai dus, dulce iubire. Dulce minune. Și-a murit iubirea noastră. Floare albastră, floare albastră, totuși este trist în lume. Și lângă pragul ajunsă Agnalia, bani ciucurăm la poartă, ca în gailelul sună poartă, cât i voi acurea nanghe. Ni ca o năgură șchiare, ca un stur eu stau sub lună, cât din șate, din nebunii, ia stinier la mea ghiștea. Ti duseși, nișanii steau, și muri vrearea noastră nierlă, chit ce nierlă, chit ce nierlă, cum ți jale tu dâneau. Iată că Radu Elena și Patașa Stela vor prezenta poema Dorință. Dorință. Vino codul la izvorul care tremură pe prun,
unde prins pacea de brazde, când și plecată o ascund. Mirachi, intu codru, la izvodul, care tremură pe gale, eu iau umbră și lice, și al măchi plicat în cale. Și în brațele mintinse, să alergi, pe piept să încalzi, să-ți desprind din crește vărul, să-l ridici de pe obraz. Sub brațele am mai arăteasi, trasalați, pe pieptul snicați, de pe cap să iau zvorul, să ved ochii mărmulați. Pe genunchii mei și de abii vom fi singuri singurei, iar în păr, înfiorate, o să-ți cadă fiorul de trei. Pe genunchile mei bașeți, vă simt singuri, mași noi doi, și pe creaștiți, aniurismatii, v-ați versări licitei. Fruntea albă în părul galben, pe-al meu braț încerc să o colci, lăsând pradă gurii mele, ale tale, bure dulci. Frunte albă, părul galben, pe meu braț pe-a narga să lași, fața lași a tari buzi, dulțe roșii.